iunie. Sunt aici alături de familia cea mare Cristin și astăzi vom vizita locurile de la Cristin. Dar trebuie să pui pauză. Vă voi prezenta atracțiile de 1 iunie de la Cristin. Prima oară avem aici un ponei. Zi bună! Printre care pe aici mai avem locuri de vizitat. Pe aici unde suntem noi sunt viteluși. Hai să vă arăt. Aici, dacă veți veni, veți avea activități distractive, animatori și tot fel. Bună! Chiar aici în libertate puteți pune mâna chiar și pe vițel, dar și pe vagi adevărate. Bună! Puteți face curse cu cai la Cristin. Aici am întâlnit-o și pe Iarina. Aici am întâlnit și animatori. Puteți să mulgeți chiar și o văcuță. Puteți hrăni cu biberonul văcuța. Dați o tură cu căruța. Yay! Aici chiar puteți să vă vopsiți. Aici este tot animatori. Ora 12:00 ca și oră de pornire în tur în fermă. Vă rugăm frumos, ne doresc bineînțeles să facem un tur al fermei, să mergeți la intrare, exact în fața celor două văcuțe de la intrarea în fermă. La ora 12 va începe turul. Turul vom merge în Villa Puius, vom face un tur de fermă, vom merge la stația de mulți, atât pentru turul de fermă, cât și pentru fabrică. Vor fi echipa în fabrică. Aici aveți gustări tot pe gratis. Pentru toți cei care sunteți la 12:30 și la 1 alocați, vă dorim distracție plăcută în continuare. Mulțumim! Acum mergem să vizităm și fabrica, văcuțele și puii, desigur! Toată lumea se pregătește! Am echipat și pornim în fabrică. Aici m-am întâlnit cu Alexandra și mergem la fabrica de lapte. Da. Și suntem aproape. Zona viței. Bună! Aici unde sunt 2, 3 chiar? Cine știe? O sunt afară. Poate sunt afară. Bună! Au apă, mâncărică. Oh, uite, tataie! Toate sunt diferite, vezi? Da, uite, uite, Nex. Bună! De fapt, când intrați, miroase urât, dar nu miroase urât, deci este curat, ușor. Sunt foarte... Oh, uitați! Și alb. Acum ieșim afară. Așa. Bun, și luăm încolo și mergem la văcuțe. Au ventilatori, vedeți? Răsfățate. My God, ce pută! Au muzică, au de toate.
E așa de tare! Da, după feții. Da, după față. Și când intra acolo, mirosea urât, dar acum nu miroase deloc. Și acolo cred că sunt... Unde, tati, curelul? Aici, la Cristin de 1 iunie, sunt multe lucruri de vizitat. Și inclusiv au și muzică de relaxare. Wow, ce tare! Salut! Așa vor crește și cei care sunt mai mici pui. Dar ce sunt alea? E un fel de lanț. E așa de tare. Este cam cald, dar e foarte tare. Wow, cred că am ajuns la... Oh my god, la tati, oh my god! Ce mari sunt! Mai mare! Hai să ne mai plimbăm! Este foarte cald! Eu sunt aici cu tatăl pentru că mami n-a putut să intre pentru că a zis că dacă miroase este rău și vomită, dar nu miroase la fel. E așa de frumos. Are ventilatoare. E așa de tare. Unde țin făcuțele, oarecum le mulg. Bine, toată lumea știe cum se mulge. Și mai mari. Deci mănâncă, deci, vedeți? Asta e scarpină. De aici se produce laptele gustos pe care îl bem, uitați, vedeți? Bună! Salut! Salut! Scoate capul. Da, tata, sunt foarte curate. Da, uite, acolo vezi ca să transporte, știi? Da. Da, să curețe, da, uite. Ce tare, wow! Ce cute! Wow! Altele dorm și altele împap. Niam, niam. Da, și mereu e curat. Ce tare! Și sunt cu numere sortate. Așa, și vă ziceam, i-am întâlnit pe Iarina filmând un videoclip aici. Era păcat să fie cu Dodo. Dragoș Dodo. Hai să vedem. Bună, văcuțile! Da. Oh, nu cred, se pot și spăla? Se freacă acolo, tata. Scarpin. Și iarăși la alte văcuțe, dar cred că sunt femele, cred. Fiecare are spațiul lor. Ce tare! Bună! Deci cu telefonul pare că sunt la distanță, dar sunt foarte aproape.
apă. Este fân amestecat cu ceva. Da, uite, uite cum curăță mizeria. Deci este murdar și uitați cum curăță mizeria. Tare. Trebuie neapărat să vizitați aceste locuri. Bună, băbuța! Neapărat trebuie să vizitați. Da, da, dar sunt alea mari și cum e la mare. Ia uite, deci e o văcuță albă. E mai încolo, așa, nu cred că se vede. Uite, sunt vaci albe. Este foarte curat, deci trebuie să veniți aici. Un mare like pentru familia Cristin. O văcuță. Eu nebunesc după tot ce e alb, cu pete, cu ceva, nu știu, e ce nebunesc. Tata e. Bun. Ops. Ușor. Nu știu, mă întreb. Sunt o grămadă de oameni în spate. Cred că face curat sau ce face? Te-a băgat aici la bani? Ce tare! Stație de apă. Este pentru hidrogenare. Apă pentru apă, cu apă, da? Să dea apă la văcuțe. Ia, uite o văcuță albă. Nu știu, mă gândesc dacă fac și eu așa, poate fac și ele. Nu fac. Nu vor să facă Nu vor să facă ca văcuța. Nu. Este un aer curat aici. Mamă, cu atâtea vaci. Mamă, deci noi toată ziua aș face. Aș merge pe aici toată ziua. Dacă uite ce s-o fi întâmplat aici? Aici văd că încă nu sunt vaci. Poate astea sunt și pe partea asta nu sunt. Oare când vom... Uite, aici nu sunt vaci, dar tot se face curățenie. Cred că aici, vacile astea care sunt aici, cred că sunt date drumul pe afară, pentru că unele au fost date împreună cu puii lor afară, să se plimbe. Da. Tata e pe aici. O, bună! Ce tare! Familia Cristin va întâmpina. Wow, deci e așa de tare! Vizităm fabrica de lapte. Wow! Fabrica de lapte. Dacă le mulțim, eu nu mă bag.
drag. Uite pe Iarina. Eu nu vreau să mulg. Orice, dar nu să mulg. Iarina, slay. Uite, deci se pune unele aparate. Uite, aparatele alea se pune la lapte și ca să dea lapte. Domnul doctor, fata lui Irina. Ce face? Eu sunt tantă. Nu ne dați și lapte să bem? Nu merg. Mamă, ce rece e aici! Și ce bine și umbră! Avem apă! Oba, oba! Wow! Stați așa! Oh my god, e cald! Și ieșim afară! Mi-e așa de cald! Ce mai are? Uite că vine mașina. Asta e Vasile. Vendoare, Vasile! Deci nu mai pot, am întâlnit-o pe Iarina și nu fac mișto. Nu știu. Unde mai mergem asta, mă? Știți care e întrebarea mea? Acolo e sânge. Poze cu Iarina, slay! Iarina s-a dus să facă un vlog. Apropo, urmăriți-o pe Iarina pentru că și pe TikTok, pe tot, să vedeți cum a fost la fermă aici, să vedeți. Cred că am ieșit și eu. Deci acum unde merge că n-am înțeles nimic, că e cam gălăgie pe aici, mă scuzați. Fute un pic, da, merge. Acum cred că mergem la fabrica de lapte, chiar dacă suntem aici, suntem la fabrica unde se mulg faci. Uite, văcuțe. E după un plastic de văcuțele. Vai, ce cald e, deci abia aștept să-mi dau asta jos din cap. E cald. Așa de tare turul, deci vă recomand. Nota 10.
și ne dăm costumele jos. Mamă, ce cald e! Ne dăm cipicei jos. Oh! Stai! Gata, mi-am dat și asta jos. Oh, ce bine și cald! Oh my god, părul meu! Acum intrăm undeva, dar nu știu unde. Unde mai mergem? Gata? Ba nu, mergem pe acolo, dar nu știu unde. Văzut aici? Nu știu. E așa de cald. Părinți, o să facem două grupe, o să intre primii, vă echipați și voi, după care o să vă pleacă. Oh, nu, iarăși ne echipăm. Iarăși ne echipăm, tataie. Iarăși ne echipăm. Iarăși ne echipăm aici? Da. Igiena contează. Bă, ce cald e. Bă, pentru că intrăm la frig. Ne încălțăm. Din fabrica de la lapte n-am putut să filmez, nu a lăsat, n-a dat voie. Ok, deci trebuie să-mi pun asta la loc că nu ne dezbrăcăm aici, ne dezbrăcăm mai încolo, mai în față. Deci am mâncat caș topit, făcut, deci am mâncat cașcaval topit, deci deja de la sursă și a fost așa de bun. Eu mai vreau să mănânc, deci nota 10. A fost așa de bun cașcavalul ăla topit. Și cum curgea, numai că... Vezi acum că mi se apleacă. Ce e aici de răsut? Deci a fost așa de tare. Super, super tare. Nota 10. Strigă Monica! Așa de bun cașcavalul. Deci vă recomand să veniți aici. E super foarte tare. Am filmat un pic așa, un pic pe ascuns, dar n-am putut să filmez chiar tot. Adică nu prea m-a lăsat. Într-o cameră așa foarte frig, în alta era prea cald. Deci și s-a terminat turul. Aici ne-am distrat. Oh, mamă, deja... ce bine a intrat soarele în nori. Ce bine. Bă, da, sunt 28 de grade. Și s-a început vara cu 28 de grade. Oleu, mi-e așa de cald. Acum au intrat tura 2. De exemplu, vă dă la început când intrați, vă dă niște șepcuțe care scrie pe ele turul, veți intra la ora 12 fix, la 12 și jumătate, la 1 și jumătate, la 1 fix. Am secat așa. Trebuie să-mi dau cipicii jos. Să dăm cipicii, da. Hai. Stai așa, hai. Gata, mă duc să o caut pe mama. Mă duc să-mi iau apă și... Mă duc că mi-e cald, să beau apă.
foarte tare turul. O căldură infernală. Plecăm acasă. Dar tot ce trebuie să vă zic e foarte cald. Oh. Iese și ambulanța în caz că e prea cald și leșină cineva, se întâmplă ceva, să fie alături de noi. Da. Mamă. Oh, uite că mai fac băieții curse cu poneiul. Ce tare! Hai să mergem toată lumea la apă. Votați Cristina. Te descurci acolo, da? Ai văzut, le-am pus pe toate aici. Mamă, ce bine miroase! Ce bine miroase! Da, am deschis apa. Băieții văd că încă dau ture. Am auzit, ia și ceva de acolo și mănâncă. Teo nu știu unde e. Cu mama. Ce? Deci ia și ceva de acolo să mănâncă. Da. Ce faci mai frumoasă? V-am zis că puteți pune una pe băcuțe. Este pui, este de-abia născut. Au! Vine după mine. Avem plimbări cu căluțul. Poneiul, pardon. Ce tare! Eu pun mâna. Cred că este fetița, cred. Da, ce faci, mă, tăcuță, mă? Aoleu.
mergem și noi, apropo, aveți de făcut poze acolo. Merg să mă pictez eu când toți s-au pictat. Sper că încă mă pictez. Merg cu căruța. Așa să mă pictez. Hai să vedem. Da. Cam atât a fost în familia Cristin. Sper că v-a plăcut.